frate, ce om de pas e Abdallah ăla. Abdallah? E Abdallah? Ce să... Pe are două asisturi, nu? Fotbalist. Abdallah a dat două pase de gol azi. Este din ce în ce mai bun, crede-mă. E din ce în ce mai bun. Eu n-am ce chiar... să mai zic. Eu dacă la începutul meciului mai și spuneam că Gregoriu, nu știu ce, nu mai zic nimic. Gata, Abdallah. E fotbalist, știe să pună... Eu spun... De l-am văzut, bă, dar nu știu câte partide are. Dacă stau să mă gândesc acum de la meciul cu Botoșaniu, a venit și ne-a dat golul ăla de 2-0 cu printre picioarele lui ăla, am zis că a fost întâmplare. Dar uite că nu era întâmplare. După aia a făcut penaltiul ăla cu voluntariu, da? Și a mai avut faze, a mai avut faze. A dat golul cu Rapidul. L-a făcut pe Marele Borza, că totul vorbea... Da, l-a făcut Muci și a dat și golul ăla la mișto ăla. N-a fost întâmplare că s-a lovit de el. Chiar a dat-o el frumos, a deviat frumos în poartă. Da. Eu spun, aduce aminte la meciul cu când l-a făcut pe Borza, dar n-a știut pe unde e pe teren. Zi, mă, Botoșan cu Craiova, ce ți-a portat? A fost Blad, nu? Nu că a fost Blat. Eu mă bucur că au făcut egal. Mă bucur că au făcut egal și spun de ce. Păi le-a dat un punct, că n-avea cum. Și Craiova vrea să ia ceva și a zis, bă, uite, vă dăm măcar un punct, n-avem cum să vă dăm, că bate la ochi. Nu știu, așa zic eu. Nu știu, dar ce zici, eu mă bucur că au luat punct. Adică mi s-a părut absurd când a dat golul 2 Craiova, când a egalat Craiova, a dat unul dintre 5 fundași. Adică, stai, lasă-mă puțin, că mai știm și noi fotbal, am văzut fotbal. A dat unul dintre 5 fundași și a scăpat la singur cu partea goală și a dat gol. N-ai nu, cum! Acum, Robert, acum gândește-te cum a jucat Craiova cu noi, la ce mod ambiție, de sânge, de topoare pe teren, venise băieții cu tot arsenalul și cât de cuminți au fost la meciul cu Botoșani, cu Pleși.